Nașterea Mântuitorului Iisus Hristos, prezentată în Evanghelie. Fragmente preluate din Biblia în versuri, de Ioan Ciorca. Voce, Ramona Elena Doleanu. În Evanghelia după Matei, capitolul 1, versetele 18-25, scrie astfel. A fost nașterea Domnului așa. Maria, mama lui, cu Iosif era logodită. Ea nu a fost încă iubită de acesta când a fost lăsată de Duhul Sfânt însărcinată. Iosif, al ei soț, se ținea neprihănit și nu voia să o rușineze. A ajuns să vrea să o lase pe ascuns și apoi ce-o fi va mai vedea. Pe când la asta se gândea, un înger îi veni în vis, trimis de Domnul și i-a zis. Să nu te temi să-ți iei soția, ia-o la tine pe Maria, căci ce în ea s-a zămislit e de la Duhul Sfânt venit. Un fiu Maria o să nască, Iisus are să-l numească, el își va mântui poporul, căci el este Mântuitorul. Acestea s-au înfăptuit pentru a fi îndeplinit ceea ce Dumnezeu vestise de mult în vremea îndepărtată. Fecioara fiva însărcinată, un fiu ea o să zămislească, Emanuel o să-l numească. Numele înseamnă, tălmăcit, Domnul cu noi. Când s-a trezit Iosif din somn, grabnic s-a dus și a împlinit ce i s-a spus. Nevasta nu și-a cunoscut decât după ce a născut un fiu, căruia el i-a pus, îndată, numele Iisus. Și apoi, în Evanghelia după Luca, capitolul 2, versetele 1-7, scrie așa. În vremea aceea a ieșit un ordin ce a stabilit că toată lumea să se înscrie, deci un recensământ să fie. Cezar August fusese cel ce hotărâse în acest fel. Primul înscris pentru popor a fost ținut când regător peste întinsa Siria era Quirinius. Se ducea întreaga lume să se înscrie, adică după seminție. Îi venea rândul omului să urce în cetatea lui. Din Nazaret, din Galileea, spre Betleemul din Iudeea, plecă și Iosif să se înscrie, pentru că după seminție era din a lui David casă. Cu el porni la drum voioasă Maria, logodnica lui, deși împlinirea timpului când trebuia să zămislească, urma în curând ca să sosească. La Betleem i s-a împlinit vremea și astfel a zămislit pe fiul ei, întâi născut, pentru că loc nu a avut în casele de poposire, acel care întreaga fire venise să o mântuiască prin jertfa sa dumnezeiască, în scutece fost a înfășat și într-o iesle apoi culcat. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc sărbători cu armonie în suflet.